Bună ziua! Haideți să vă arăt ce variante de ciocolată Milka puteți cumpăra de la Kaufland. Variantele mici, între 85 de grame și 100 de grame. Aceasta este varianta cu stafide și alune. Avem ciocolata albă, arată cam așa, 90 de grame. Bun, mergem mai departe. Ciocolata Milkins, care arată cam așa, are 100 de grame. Toate sunt la același preț, 9,99. Avem varianta ciocolată cu lapte și ciocolată albă, arată cam așa. Ciocolata aerată albă, arată cam așa, 95 de grame. Ciocolata aerată cu lapte alpin, arată așa. Ciocolata normală, lapte alpin, da, doar cu lapte, 90 de grame. Avem ciocolată cu alune, 90 de grame. Ciocolată Oreo sandwich. Avem o cremă de zmeură. Avem cu cremă cu vișine. Cu cremă cu iaurt. Da? Este o gamă destul de variată la Milka. Milka cu biscuiți Tuc. Milka cu biscuiți Lu, de această dată. Avem Milka Chipsy Ahoy. Avem Milka cu cremă cu cacao. Avem Milka cremă și biscuit. Mergem mai departe. Cremă caramel. Cremă de alune. Aici avem arahide și caramel. Varianta cu extra cacao, 90 de grame. Da? Și mai avem aici cu biscuiți Biscoff Lotus, da? Aceasta cântărește 190 de grame și costă 21 de lei 99. Mai avem varianta Chunky Caramel and Salted Almond Chocolate, tot același preț, 21 de lei 99. Bun. Tot extra Chunky Whole Hazelnut, 190 de grame, 21 de lei, da? Și varianta Chunky Extra. Bun, mai este și această variantă, nu știu dacă v-am prezentat-o, alune întregi Monopoly. Bun, aceasta este gama de ciocolate Milka pe care le puteți cumpăra de la Kaufland.